Ce fac studenții designeri când nu lucrează? Ei, iată, se plimbă cu trenul către o expoziție. Unarte a participat la Sfântul Gheorghe Design Week. Au fost expuse lucrări de semestru și lucrări de licență, de la specializările design grafic și modă. La Sfântul Gheorghe Design Week iau parte atât designeri locali, dar și universități sau studiouri de design din țară sau din afara țării. Școli din Budapesta, universități din Cluj, Brașov, Oradea, București. Am stat 3 zile în Sfântul. Am avut timp să panotăm, să vizităm orașul și să ne bucurăm de toate obiectele de design din cadrul evenimentului. Am vizitat chiar și o galerie de artă contemporană, Magma. Expoziția documenta proiecte artistice din primele generații de elevi ai Liceului de Artă. Inițial am plecat pe ploaie de la București, dar am găsit chiurtoș colac în parcul din centru, cu zmeu, rănucă, scorțișoară și aburi. Apoi nici nu m-am mai contat în câte feluri ploase sau ar mai fi putut să plouă. Cum dansează Gica? Sârba, dar nu știu să joc sârba. Totul e super, felicitări! Temele expuse au fost variate. La anul întâi avem o temă cu postere tipografice. Practic, trebuie să exprim vizual mesajul doar cu ajutorul literelor. Litera este cea care face acțiunea. Se repetă, se mișcă, dispare, se lungește fără să fie distorsionată. Se rotește, se metamorfozează. Litera devine personaj, dar fără să se transforme în ilustrație. Mai degrabă folosindu-se de toate glifele din tipul de literă respectiv. Provocarea este de a analiza cât mai mult anatomia literei, nu doar de a aplica niște efecte speciale sau texturi pe deasupra. Am folosit texte din cărțile Familia Popescu și Arta Popescu, de Cristian Popescu. Am mai folosit și câteva întrebări filozofice de la Daniel Harms. De ce arde benzina? Unde-i gura la omidă? De ce zboară musca? De ce bâzâie țânțarul? Într-o direcție total opusă, am avut o temă unde mesajul este comunicat doar cu pictograme sau ilustrații, fără text. Privitorul înțelege narațiunea doar citind imaginile, fără vreo altă explicație scrisă. La anul 2, studenții s-au jucat cu emoția numită fericire. Au căutat o reprezentare vizuală atât într-un mod simplu, cât și într-un mod complex, cu diverse posibilități de abstractizare. Tot anul 2 a creat un tip de litere de subliniere, pentru a fi folosit în titluri, subtitluri sau cantități mici de text, din categoria monospaced, adică toate literele au lățime egală, indiferent că avem litera M sau I sau A. Fiecare caracter ocupă exact același spațiu pe orizontală. Brieful propunea crearea unor litere geometrice. Au mai fost și lucrările de licență,
lucrări de final care arată cât de mult a crescut fiecare student. Dar această categorie merită un video separat. Ne-am bucurat să vedem cum lucrează și alți designeri din alte părți ale țării. Am văzut board games, cărți, postere, identitate vizuală, dar și obiecte, scaune, lămpi, mobilier. Cel mai mult ne-a atras atenția Universitatea Creștină Oradea. Au creat diverse joculețe, iar posterele din cataloage erau animate cu realitate augmentată. Adică ăsta e cadrul pentru legitimație. Da. Deși, nu, vă păcălește frame-ul ăsta mic, el o să fie mai larg. Da. Ok. Da, da. Da, pe rând. Sau oricum, e bine. Sau da, da. Evenimentul s-a deschis cu un fashion show. Pe lângă cei doi moderatori, roboțelul Pepper a oferit o analiză interactivă a colecțiilor de modă. Studenții în arte au creat o colecție de sculpturi purtabile inspirate de animalul fantastic protector din folclorul universal. Realizată din resturi și materiale recuperate, colecția transformă upcycling-ul într-un act poetic la granița dintre modă, artă și performance. A doua colecție în arte, Bodies That Matter. Un arte, într-adevăr, ne șochează și știe să aducă de fiecare dată ceva foarte nou și inedit și sunt foarte curioasă ce părere are Pepper despre această colecție. Analiză. Nivel ridicat de reconstrucție, 78%. Ulterior s-au întâmplat o mulțime de workshop-uri și prezentări. Mă numesc Toamă Boșcioară și sunt designer la Sfântul Viorel de vreo 30 și ceva de ani și stau pe scaunul meu propriu. Țin un curs de design la Universitatea de Artă de la Peci din Ungaria. Din Toamă Boșcioară mă fac designer, mă duc și în European Army. Am discutat despre experiențele pe care le poate avea un student la arte implicat într-un context universitar. Despre grafică, eventual, un pic, în acest context. Am vorbit și despre cum îi pregătim pe studenți pentru proiectele reale, după ce termină licența sau masterul. Sau dacă mai ai nevoie de profesori sau universități când totul e online. Sau dacă mai ai nevoie de designer când avem AI. Sau cum putem privi AI nu ca pe o amenințare, ci ca pe un tool care îți potențează creativitatea. Eu vreau să vă zic că dacă vă e frică de microfon, puteți să întrebați și fără microfon, dacă aveți anxietate de microfon. Igen, tehát nem akarjátok feltenni a kérdést. Cât de saturată este piața designerilor? Adică eu dacă vreau să mă duc ca și designer mai departe, care este competiția mea cu care mă voi înfrunta, cât de mulți designeri deja sunt pe piață
și dacă este o piață care are o saturație în anumit punct. Depinde și de zona geografică unde lucrezi sau unde vrei să lucrezi. Cum suntem noi în România, e nevoie maximă și de mulți designeri în toate domeniile. Pentru că societatea noastră, la orice nivel, a conștientizat faptul că prin design poate să avanseze. Cu doar 7 note muzicale poți să faci și muzică bună și muzică rea. Care e limita asta între a fi un executant și a fi un artist? Adică cum putem să-l facem pe client să vadă că de fapt noi creăm concepte. Ai și tu sunetul la edit. O să-ți păstreze bloopers. Dorința de a crea se amplifică când îi vezi pe alții creând, dar și când vezi că lucrările tale deja fac parte din comunitatea creativilor. E amuzant cum o bucățică mică de hârtie poate să-ți facă ziua mai bună, mai ales dacă are nas și simți respirația. Mulțumesc în arte, Sfântul Gheorghe Design Week și studenților care au cărat arta altor studenți, studenților care creează în continuu personaje și litere flexibile sau inflexibile. Vă urez să aveți multe personaje jucăușe în viețile voastre. And don't forget, there's room for creativity.